Un șantier cultural este la această dată Teatrul Tudor Vianu din Giurgiu, așa după cum afirma astăzi cu prilejul unei conferințe de presă actorul Cosmin Crețu, recent numit să conducă destinele instituției de cultură. După reabilitarea clădirii teatrului, despre care există speranțe că va arăta aproape ca una nouă, noi par să fie și proiectele culturale ale colectivului de angajați din instituția giurgiuveană. Ideea cu care vin este ideea de salopetă, nu ideea de frac, nu ideea de papion. Am venit cu gânduri de salopetă, am venit pe șantier. Nu mă așteptam să vin pe un șantier și la propriu, dar am venit pe șantier și la propriu. Dar din punct de vedere cultural, din punct de vedere al abordării actului artistic, actului cultural, consider că sunt pe șantier. Și pe șantier lucrurile trebuie făcute ca pe șantier, cu mai puțin sclifoseală, cu mai puține pretenții elitiste, cu mai mult muncă de jos, ca să zic așa, și ăsta e motivul pentru care, cu siguranță, între proiectele noastre, foarte multe vor însemna, din punct de vedere al actului artistic, munca de jos. Cultural vorbind, dincolo de sprijinul acordat la lucrările de restaurare a clădirii teatrului, coborârea la munca de jos înseamnă, în accepțiunea lui Crețu, și organizarea de spectacole în stradă, atunci când vremea va permite, sau chiar la spital. Se are în vedere astfel o apropiere de spectator, pentru că teatru nu este al managerului, ci al comunității, după cum afirma Cosmin Crețu. Este dorința mea să ridicăm spectatorii, să ridicăm publicul la un nivel la care să ne bucurăm că suntem în Giurgiu și să nu mai gândim în Giurgiu nu se poate una ca asta. Din punctul meu de vedere, ăsta este mesajul pe care vreau să îl transmit comunității prin domniile voastre. Din proiectele celui care până în urmă cu 6 ani a mai deținut aceeași funcție, se mai desprinde propunerea ca trupele de actori amatori să aibă o zi pe lună rezervată pentru susținerea de spectacole pe scena teatrului. Omul revenit la conducerea teatrului cu gândul realizării unor spectacole cu caracter inedit pentru giurgiuveni, speră în finalizarea lucrărilor de refacere a clădirii teatrului, astfel giurgiuvenii să se bucure de câteva noutăți în materie de spectacole ale Teatrului Tudor Vianu. Amănunte pe această temă puteți afla după știrile TV Giurgiu în cadrul emisiunii Giurgiu înainte de toate.